Bun, bă, băiatule, bă. Este un omagiu adus bunicilor, mă înclin. Și eu am trăit la țară, că așa era pe vremea aia, nu exista parenting. Te lăsau la țară că trebuia să muncească, nu existau borne filipineze, nu exista nimic. Bunicii aveau o singură regulă de parenting, mă rog, grandparenting. Da? Închide dracu poarta să nu iasă ăsta mic și câinele. Atât. Asta era tot. Ca să nu mai zic o chestie. Vi s-a zis și vouă, Doamne ce copil cu minte erai, Doamne ce copil cu minte erai. Știți de ce eram cu minți? Mai țineți minte plapuma aia de la bunici? Aia de 2,5 tone de lână, din 300 de miei și 3 ciobănei, că luau și de la ciobănei. Băgau acolo, știi, să fie țintesc. Bă, frățică, o trăgeau peste tine, tu copil, eu până la 10 ani n-am putut să o dau la o parte. Deci trăgeau plapuma peste tine și rămâneai acolo. Ca în închisoare, ceau. Mama e, mi-e foame. Aia e treabă. Mama e, mi-e țetă. Așa țăteam. Mama e, fac pipi, mama e. Mama aia am făcut pipi, aia se sesiza. Ce ai făcut, mă? Te-ai... O întorcea pe partea alaltă, că nu trecea. Atât de groase. Hai, mă, nu știți? Nu știți, mă, pe aia vișinie cu pete de... Hai! Mamă, deci bendeac e terminat, mă! Și am fost cu minte, toată viața mea am fost cu minte. Vreau să vă zic de ce am ajuns în adolescență și tot cu minte eram, se numește apret, o chestie care m-a urmărit toată viața mea. De când eram mic, mi-apretau cămașa cu 2-3 numere mai mari, arătam ca un papagal, nu ca acum, așa arăta mai bine. Și la 14 ani țin minte primul Bayram. Mai țineți minte primul Bayram? Mi-a zis Andreea, clasa 9-a D. Vrei să vii la Bayram? Mi-am zis, gata. Problema mea a fost următoare. Mama mea a apretat nu numai cămașa, și zic cămașa pentru că una singură aveam, ca să înțelegeți, da? Mi-a apretat și blugii, de-abia apăruseră blugii piramid. Efectiv mergeam, uite așa, și le făcuseră și dungă. Deci aveam două topoare, uite așa, mergeam cu două topoare. Doamne ferește să fi dansat cu vreuna Ofeliam. Deci îi făceam proșuto crud, înțelegi? Și asta nu-i nimic. Dar eu grăsuț, cum eram pe vremea, de ce eram grăsuț? Pentru că am avut un parenting grozav, poate ați auzit și voi asta la mamele voastre. Mănâncă tot din farfurie. Stați că acum vine. Pentru că sunt copii în țara asta care n-au ce mânca. Bă, stați un pic. Cu ce am ajutat noi ăștia care am mâncat tot pe aia care mâncau? Cu ce am ajutat, frate? Nu era normal că eram și gras să zică, bă, mai lasă și tu jumate, hai bă și aia ce mânca. Nu, frate, ca și cum mă duceam eu grasă așa la ei. Bă, amărâților! Asta e pentru voi! Nu e corect. Cum să fie corect? Că așa veneam și eu cu prietenul meu. Am și eu, fac și eu sketch-uri cu... Dar ori vin singur, ori vin... Ce drag. Mă duceam la Bayram cu speranța că o să fac dragoste, ca toți. Amintiți-vă, băieți, 14 ani. O speranță imensă. Și, pentru că nu era frumos să te duci cu mâna goală, cu mare platou cu salată băf în mână, dată mai greu. Frate, salata aia băf anulează orice dorință sexuală. N-ai cu... Eu n-am văzut vreodată un film porno început cu salată băf. Nu există. O, ai salată în băf. N-ai cum. Până și fetița aia deschidea ușa și a hai mă, frate, clasule, chiar așa nu puteai să stai 3 ore fără să mănânci? Dacă aș fi avut mintea de acum, să venit arogant așa cu salata aia băf. Băi, dar ce-i cu asta? O să vă fie foame. Hai, luați. Luați-o. Nu mai pot, gata. Eu cred cu tărie că ce facem noi în viața de zi cu zi se duce cumva și în pat, din reflex. Uite, la noi, la comedian, se râde foarte mult în pat. Bine, tu ai avantajul că tu mai faci personaje, dar cine e mișto? Știi cine intră în baie? Ajunge și el pe fată, intră în baie, bendeac, iese cine vrea el. Poate să iasă Vișinescu, poate să iasă... Când nu ai chef, îl trimiți pe Tănase, că te imită bine. Am pornit de la premiza unui contabil. Dacă există un contabil pe aici, alt contabil. Da? Ăla n-are cum să facă numai calcule, numai chestii, numai TVA-uri. Numai... Și seara când e în pat să nu calculeze. Undeva aici în căpuț, știe de ce acolo. Deci am dat 10 minute din care TVA 19%. Hai, îți fac factura pe... Nu, că vine ANAF-ul și mă... Nu, facem sex în grup. Fotbaliștii nu fac sex. Ăștia intră în cantonament. Întâi se fac încălzirea aia, știi? Ca o încălzire. Mie cel mai mult îmi place încălzirea aia, așa. O știți? Da. Arată exact în ce zonă a țării sunt. Maramureș, cu tare. Intră cu dreptul în dormitor, ca pe teren, stai așa. Ia un ful din pat, scuipă-mi bagă sâni. Fac schimbarea acolo care iese de la... Sunt prietenii mei corporatriști săraci care muncesc prea mult.
Frate, muncesc atât de mult ca sexul cred că a devenit programat în Excel. Devine la un dat aia. Pa, da, e 12. Păi și eu ce trebuie să fac? Cu cine? A, și cu tine. Bine. Îți mai dau mail de confirmare sau... Nu? Facem așa, te trec la CC? Ăștia nu-și dau drumul, săraci, au deadline. Ăștia nu fac sex în grup, au team building. Dar cel mai haios mi se pare că ar fi ca defect profesional să-l duci în pat la magicieni. Este că au apărut prea mulți magicieni. Bă, prea mulți magicieni. Mie mi-e că dacă ne atacă rușii, o să-i băgăm pe ăștia în prima linie acolo, să le dea cu cărți. Magie! Bă, prea mulți! Da. Și sunt ăia pe stil vechi, dacă e pe stil nou. Nu vorbesc de tine, Grigorescu. Nu te simți, nu. Tu ești pe stil nou, frumos. Sunt ăia care vin ca cum era pe Iosef Filip. Frate, ce-i baletul ăsta, mă? Cine ești? Mihai Petre, ești nebun la cap. Stai. Bine, nu poate să vină ca un bărbat de la spui. Ce faceți? Ia, yeah, care aveți ceas? Dă ceasul încoace. Gata, mă, magia, am făcut să dispară ceasul. Ce vrezi? Înțelegeți? Deci trebuie să fie undeva. Ăștia defectul lor profesional. Că mai... Ce ăștia din când în când? Mai prin vreo fată. Vin cu ea în dormitor, zici că e un spectacol. În capul lor, bă, aud muzici. E nebunie, e ca un show. Intră... Un ping pe aia pe pat vine, nu ating. Puterea minții. Aia săracă o să ating, n-atinge patul, o să stea într-o levitație de aia, așa nebună, o să fie. O să treacă cu un cerc, cumva, să vadă. Nu ești legată cu nimic. Uite-te bine la hainele, să le vezi, da. Cea mai tare magie din lume. Ești gata, da. E, dacă ar fi magician șmecher acum, ar fi frumos să-și desprindă corp. Să fiu levitat. Da! Ești gata? Bine, vorbesc, dar... Ești gata? Fără mâini! O taie în două. Bă, ce om normal la cap taie o femeie în două, frate. O taie în două, să aibă mai multe opțiuni. Da. Și la un moment dat o să termine și el, că e și el om. Magician, dar și el om. Da, la un dat o să fie... În colțul minții undeva o să se audă... Ta-da! Eu mă gândesc doar la fata aia, săracă, care o să fie toată și... Domnul magician, mă iertați că vă deranjez. Unde ați terminat? Că n-am simțit nimic. Dar ce aici după ureche?